Salut și bine v-am găsit la un nou joc numit Gangster Vegas. Uitați aici, în primul episod din acest joc, o să încerc să mă duc cu mașina în sediul armatei și nu uitați să apăsați butonul de like. Sper că o să vă placă această serie și hai să luăm mașina asta. Da, o să oprește, bă. Trebuie să pun checkpoint. O să iau pe asta prima dată. Ce nervoasă e mașinuța, nu? Stai să găsesc alta mai bunicică și o să mă duc. Dacă aș găsi. Hai da! Să vedem aici în parcare. Nu, nu e nimic. Aici ceva. Nu, nici aici. Nu știu unde să găsesc o mașină, că am și eu una, dar e scump să o aduc. Nu știu ce să iau. Pe aici. Nu niciuna bună, mă, serios. Hai. O să fac și misiuni în această serie. Nu găsesc una. Serios, mă, nu e nicio. Să găsesc. Mă duc pe autostradă. Dacă nu găsesc nici acum. Dar sper să găsesc. Pentru că nu mai am chef să luăm. Uși. Da, o las pe asta. Milene să mă mai duc. Și cum punem checkpoint-ul, că nu suntem departe. Reclame aici. Aici. Bun. Să mă duc, poate găsesc. Poate găsesc o mașină până ajung acolo. Dar nu cred. Și o să intrăm în bază militară cu asta atunci. Dacă nu găsesc alta mai bună, intru cu asta. Opa. Da, încerc să iau. Să văd dacă sunt aici.
cheții. E clară treaba. Hai, Danelu! Nu! Fugi, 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 fugi. Asta e cea mai bună metodă dacă vrei să te omori. Hai, da, hai să vedem. Să nu vină cu elicopterele numai. Ce mă scap așa de ușor de voi? Așa sunteți fraieri. Nu mai sunteți în stare să prindeți un hoz, mă. Nu. Nu. Nu-i bine. Îi să ducem căcat mașina. Și nu prea am pe unde să fug. Hei! Ah! Fugi! Fugi! Da, nu era așa de fătălii pe cum credeam. Păi, și nebun și aici sunt curcani. Oh, nu. Oh, nu. Nu-i bine. Ah! Dacă săream în apă, eram mort. Dar se pare că dar o să mor. Să nu. Nu fugi pe aici înainte. Vai, sper să nu mă omoare, să termin acest videoclip. Fugi. Nu e destul de bine și robul asta. Oh, nu! Mai bine. Ai, ce cap. Ești prost. Fugi. Hei, am murit. De ce nu mă pot urca pe el? De ce nu mă pot urca în el, e întrebare. Nu muri. Ceaca cheții. Oh, ce gace, oh. E cât eu era să mor. E bine Roblox de la poliție. Că foarte bine. Nu e bine că e curcani pe aici. Plin de curcani, mă. Și mare rază, apoi mei, am full stele. Dar încă-i dă 2 și cu asta până termin de tot. Nici nu mă leagă de pe loc. Mă arunc de aici dacă nu scap. Și mă sinucid. Să intru în fabrică, este o fabrică pe aici de cement. Nu știu eu ce este o fabrică pe aici. Iar intră în raza lor. Nu crede, ești prost. Și mai e și greu asta pe aici. Huci. Dacă aș găsi o mașină măcar normală. Ulili, stai că nu-i bine.
așa că mai bine. Bă, și dă el ăla. Puși, mă, de aici. Uaie, cap! Mori, ești proști. Taie capul meu. Mă terminară ăștia. Ce capul meu. Facem un pic de ravagii. În episodul următor o să fac niște misiuni. Nu știu care, dar o să văd. Asta vrea să se bată cu mine? Revolver. Ce să fac? Pușoneluțul. Ai de capul meu. Bun. Deci cam asta a fost și cu acest videoclip. Am fost Andrei sau Aero. Ne vedem data viitoare.